Vă salut, tot Ioan aici, ca de obicei, de la Velta. Astăzi vreau să vă prezint cel mai mic spot LED din gamă. Cel mai mic spot LED ca și dimensiune, un mini spot LED în adevăratul sens al cuvântului. Un spot LED de 1 W. Mi se pare foarte interesant pentru că acesta are dimensiuni foarte reduse, însemnând de doar 16 mm lățime la suprafață și, sper nu greșesc, undeva la 21 de mm înălțime. Este vorba despre acest model, pretabil pentru montajul în zone cu umiditate ridicată, cum ar fi o baie. Practic, montat pe tavan, vor crea doar niște puncte de lumină. Rolul acestui mini spot LED este cel de a crea un design, este cu rol decorativ și nu neapărat unul de funcționalitate. Practic îl montăm pentru plăcerea noastră de a vedea mici puncte de lumină pe tavan, alături de un spot încastrat sau o plafonieră sau alte corpuri de iluminat pretabile pentru baie. Revenind, acesta este spotul. După cum îl puteți observa, este foarte bine realizat, chiar dacă este micuț, are o carcasă realizată din aluminiu, cu o garnitură de etanșare, un LED de calitate, ce are un indice de redare a culorii de 90, ceea ce înseamnă că orice element expus sub această lumină își va păstra aceeași nuanță ca atunci când ar fi expus în lumina naturală a soarelui. La nivel de driver, vine cu un driver cu grad de protecție IP66, foarte rezistent la umiditate, condens și apă în general. Spotul este disponibil atât pe culoarea neagră, cum este cel de față, cât și pe culoare albă. Dacă v-a plăcut acest model de spot LED, găsiți și multe altele pe site-urile noastre, ledhome.ro sau velta.ro, unde veți descoperi întreaga gamă. Acum să facem și o scurtă probă la final cu lumina stinsă. După cum puteți observa, pe cât de micuț este, pe atât de luminos este. Deci cam așa luminează. Creează un design aparte. Sper că v-a plăcut acest model. Noi suntem încântați de el tocmai din prisma dimensiunilor sale foarte reduse. Acum am adus câteva comenzi pentru clienții noștri și am considerat că e momentul oportun să-i facem un video. Astăzi cam atât am vrut să vă arăt. Vă doresc o zi excelentă și case bine iluminate. Toate bune, cu stimă, Ioan.